Instituirea zonei de liber schimb cu Uniunea Europeană înseamnă nu doar liberalizarea comerțului, reducerea taxelor vamale și abolirea restricțiilor cantitative la import și la export pe una dintre cele mai mari piețe de desfacere din lume, dar și accesul producătorilor moldoveni la fonduri suplimentare în cadrul proiectelor de dezvoltare finanțate din fonduri europene. Pe banii europeni este realizat cu succes și programul de atragere a remitențelor în economie, PARE 1+1. Acesta este destinat moldovenilor care muncesc peste hotare și rudelor lor de gradul 1, care doresc să investească în lansarea sau dezvoltarea propriei afaceri. Programul se desfășoară conform regulii 1+1, ceea ce înseamnă că la fiecare leu investit din banii trimiși în țară se mai adaugă un leu din cadrul programului PARE. Până acum, peste 400 de întreprinderi au beneficiat de aproape 77 de milioane de lei nerambursabili din fonduri europene. La 22 de ani am plecat în Marea Britanie. În Marea Britanie am lucrat peste 4 ani de zile. În prezent, da, eu văd perspective la noi în țară. Sunt un șir de proiecte care atâta cât și te instruiește, cât și te finanțează. În Moldova, eu cred că este foarte mult de lucru. Pe prieteni să-i anunț ca să întoarcă și ei, adică la moment, cred că suntem vreo 6 întreprinderi suntem, toate sunt migranți, care fiecare gen de activitate care noi îl creiem, ele depind unul de altul și avem chiar și pe 2015 alte genuri de activitate care sunt și mai interesante, toți sunt legate de migranți și de tineri. Cu suportul Uniunii Europene, în Moldova a fost creată o rețea de incubatoare de afaceri, care funcționează în raioanele Soroca, Ștefan Vodă, Leova, Ungheni, Rezina, Sângerei, Dubăsari și în autonomia Găgăuză. Companiile rezidente beneficiază de spații de producere sau de oficii la un preț redus, de consultanță și instruire antreprenorială, de consultanță la procurarea echipamentului, de costuri de administrare reduse, precum și de alte facilități și avantaje. Sunt tehnic, mai mult specialist tehnic și m-a ajutat să-mi dau seama de legislație, de posibilități, de cum merg lucrurile la nivel legislativ în Republica Moldova și am pus la punct repede firma, modul în care ne-am organizat, contabilitatea, deci toate astea ne-au ajutat. Perspectivele astăzi sunt mari, pentru că din cauza internetului avem posibilitatea să concurăm la nivel mondial. Adică eu de acasă, din orice sat de Moldova, pot să concurez cu inginerii din New York sau din Washington sau de oriunde din lume. Pentru că e vorba de performanță și de capacitatea de a oferi anumite servicii. De asemenea, Republica Moldova va putea beneficia în premieră în acest an de fonduri europene nerambursabile pentru susținerea agriculturii în cadrul Programului European pentru Agricultură și Dezvoltare Rurală, NPART. În perioada 2014-2020, fermierii și primarii din Moldova vor putea accesa fonduri în valoare de 120 de milioane de euro.